Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată, înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Reușesc în sfârșit să vin alături de voi cu previziunile pentru zilele ce urmează, să vedem cum stăm cu energia și ce ne mai spune mentalul colectiv. Înainte de a începe, vreau să vă mulțumesc tuturor pentru răbdare, sprijin și suport și pentru că mi-ați trimis gânduri bune. Luați de aici informațiile cu care rezonați. Vă transmit astăzi niște informații din punctul meu de vedere, desigur, și din experiența mea de viață, cu care nu trebuie în mod deosebit să fiți de acord. Dacă nu rezonați cu acestea, mergeți direct la etalare sau acolo unde sufletul vă îndeamnă. Eu vă transmit așa cum am înțeles eu până acum ce se petrece în această lume, așa cum pot eu să o fac și sub forma sub care pot eu să o fac. Îmi cer scuze, vocea să știți că încă nu mi-a revenit în totalitate, oricât de mult mi-aș fi dorit să vin alături de voi pe parcursul acestei săptămâni, chiar nu m-a ajutat vocea deloc și nu aș fi putut să leg două cuvinte coerent pentru ca voi să mă și înțelegeți. Trăim, dragii mei, niște vremuri care schimbă istoria, dar nu istoria din cărțile de istorie, așa cum le știm noi ca până acum. Se schimbă istoria la nivel de umanitate pentru că se schimbă și programul nostru social, dar și programul de viață. Avem de-a face cu o trezire în conștiință în masă, atât că s-ar putea ca foarte mulți dintre oamenii care trăiesc în acest moment să nu-și dea seama de implicațiile din spate. Vorbim despre schimbare la nivel de energie, despre o schimbare energetică masivă, majoră, foarte importantă de altfel pentru noi ca și umanitate. Voi încerca așa cu puncte și subpuncte să vă dau niște detalii astăzi cu care din nou vă rog să îmi spuneți în comentarii dacă rezonați sau nu. Nu este misiunea mea, nu este scopul meu aici să transmit nici frică, nici luminare pentru nimeni, doar împărtășesc cu voi, pentru aceia dintre voi care rezonează cu aceste informații, îndrumându-vă deopotrivă să vă informați și voi, să căutați și voi toate aceste detalii și să vedeți dacă există un sâmbure de adevăr sau nu. Pe mine de multe ori intuiția nu mă înșeală, dar în egală măsură sunt și eu doar un simplu om și cel mai important aspect din toată această poveste a vieților noastre este faptul că știm atât cât putem, în sensul că ne este permis în acest moment, dar în egală măsură știm și proporțional cu efortul pe care fiecare dintre noi l-a depus în a se cunoaște pe sine, dar și în a cunoaște lumea la un nivel mai profund, mai subtil. Și voi începe prin a vă spune următorul lucru. De-a lungul timpului am avut fel și fel de întrebări despre ce este viața, cine suntem și de unde venim. Și m-am confruntat cu diverse tipuri de oameni. Unii erau mai sensibili, alții erau complet insensibili. Cu siguranță, odată în viață, cel puțin, ați avut această expresie pe buze, ce om fără suflet. Această expresie este universal valabilă pentru că, din punctul meu de vedere, chiar așa și este. Există printre noi acum oameni cu esență de suflet, cei care sunt empatici, cei care își opresc mașina în trafic pentru a salva un animal, cei care te întreabă pe stradă dacă te simți bine, cei care sunt dispuși să se întoarcă din drumul pe care l-au de făcut pentru a te ajuta pe tine, dar și acei oameni care atunci când se uită la tine simți că îți îngheață sângele prin vene pentru că ochii lor sunt morți, nu vezi nimic în ei, sunt complet defazați de la condiția umană pe care tu te aștepți să o găsești în ei înșiși. Asta înseamnă că există printre noi în acest moment oameni care arată ca și noi, care arată ca și voi, au carne, au oase, le curge sânge prin vene, însă ei nu au sensibilitate, nu au emoții, nu au intuiție, sunt ca niște carcase goale. Aceste lucruri le-am înțeles pe parcursul timpului și puteți să faceți și voi această muncă de cercetare pentru a înțelege aceste lucruri. Nu aș putea să vă spun în esență că lor le lipsește componenta de suflet mai exact, iar dacă o au, emoțiile lor sunt în tot cazul blocate în procent de 99%. Gândiți-vă în felul următor. Ei au conștiință. Conștiința este ca un cod. Conștiința este ca un scenariu cu care ei se nasc
și pe care îl au predefinit încă de la naștere. Iar acest scenariu este ca un program de viață pe care ei îl execută. Sunt precum roboții, să le spunem, care execută un plan, un scenariu, așa cum am menționat, de la care nu se pot abate și pe care, fie ce o fi, indiferent de situație, ei îl execută negreșit pentru că face parte experiența aceasta sau pentru că acțiunile lor întocmai așa trebuie să se desfășoare și viața lor fix așa să se deruleze. Da, foarte mulți dintre noi am avut de-a face cu acești oameni, pentru că altfel nu știu cum să le spun, poate ați avut relații, interacțiuni cu ei și așa mai departe. Pe de cealaltă parte sunt oamenii cu esență de suflet, oamenii buni, oamenii care, sau despre care spunem, un om atât de bun. Cum i s-a putut întâmpla așa ceva unui om atât de bun? I se poate întâmpla pentru că este ca și în matematică, atunci când există 50 plus 1, mai mulți cei care nu au suflet față de cei care au suflet, sigur că energia din mentalul colectiv este una răsturnată, este una care se îndreaptă către zona răului din acest plan dual. Se polarizează foarte mult energia și atunci ne îndreptăm mai mult către rău decât către bine. Asta se întâmplă și la nivel universal acum în lume, pentru că am trăit foarte mult timp sub o umbră a răului. Și vedem efectele noastre ca indivizi până la cel mai mic detaliu, dar le vedem și la nivel macro, în întreaga lume, la nivel politic și sociocultural. Pentru că se schimbă acest plan de viață, după cum spuneam, și prin intrarea lui Pluton în Vărsător, dar și prin prezența lui Saturn în Pești și nu numai. Este o întreagă explicație în spate. Trăim vremurile pe care le trăim astăzi. Eu am rețineri însă în a crede faptul că vom fi pe deplin bine doar pentru că se schimbă aceste planuri și pentru că se schimbă aceste coordonate în acest moment. Este foarte adevărat că încă din 1990, să spunem cam așa, încoace, lucrurile au luat o amploare desăvârșită către această zonă a răului, prin capitalism, prin globalism și așa mai departe. Și aici vedem fel și fel de abuzuri, fel și fel de trăiri interioare cu care toți ne-am confruntat. Vedem fel și fel de neajunsuri sau abuzurile psihologice, agresivitatea, abuzurile sexuale, pedofilia și așa mai departe. Toate acestea sunt puse acum în cârca curentului globalist pe care sau de care toată lumea a auzit deja. Mi-e greu să cred că nu ați auzit aceste lucruri. În egală măsură există și acest curent suveranist care a luat amploare acum în acest moment prezent și care încearcă să răstoarne curentul globalist, care este văzut ca și răul din poveste. Nu spun că nu este, eu doar vă explic așa, sub formă de prezentare, cum văd eu lucrurile. Se presupune că acest guvern suveranist este binele din lume. Și ca să nu măresc așa suspansul, din punctul meu de vedere, fie că vorbim despre curent suveranist, fie că vorbim despre curent globalist, este ca și când ne-am uitat sau am stat de vorbă cu doi copii, ai aceluiași tată. Nimic din ceea ce trăim noi astăzi nu este adevărul adevărat. Totul este o copie proastă a unei vieți aici pe pământ, sub condiția om, să spunem așa, pentru că vedem bine ce se întâmplă. Nu trăim ceea ce trebuie, tocmai de aceea auzim adesea spunându-se că trăim într-o iluzie. Revenind la aceste curente despre care am vorbit anterior, peste tot în lume vedem că există conflicte deschise, vedem că există răsturnări de situații majore, guverne care cad, vedem că alegerile și din țara noastră, dar și din America au fost foarte controversate, la noi în țară încă sunt. Este nevoia oamenilor de schimbare. Asta a adus aici, pentru că oamenii cumva se trezesc în conștiință și știu că nu sunt bine așa cum au fost până acum și caută o schimbare. Și aici voi deschide această paranteză foarte sensibilă și vă voi spune următoarele lucruri. Mi-ar plăcea să cred în această forță a binelui. Mi-ar plăcea să cred că schimbarea se face în bine și poate ea se va face, nu avem de unde să știm. Însă, noi trăim într-o matrice a spațiului și a timpului, în acest matrix care în acest moment este foarte corupt. Și această forță a binelui va avea foarte mult de muncă pentru a putea rearanja în schemă lucrurile astfel încât noi oamenii să fim pe deplin bine.
Ori oamenii aceștia care luptă sub acest curent suveranist, habar nu au despre ceea ce vorbim noi aici, deși mi-e greu să cred. Și ei chiar cred în schimbarea asta pe care o discută, pe care o publică și pe care o susțin cu atâta vehemență. Ori în spate există o înțelegere macabră și vicleană și nu este decât un fel de joc al polițistului bun și polițistului rău, al binelui și al răului, pentru ca tu să faci o alegere, dar foarte deschis, către salvare, către bine și așa mai departe. Să ne reamintim că acum ceva timp am vorbit despre triada salvator-victimă-atacator. Victime suntem noi, oamenii care știm că vrem să fim bine. Indiferent de cine ne conduce, noi vrem să fim bine și în permanență vrem și căutăm schimbarea și vrem binele, dar nu știu cum se face, că tot rău alegem să ne fie sau tot rău ajunge să ne fie, mai corect spus. Pe de o parte este acest curent globalist care acum este sub arhetipul atacatorului, victimele suntem noi, și curentul suveranist care este salvatorul. Salvatorul cui, nu știu exact să vă spun, însă atâta vreme cât noi suntem sub acest sistem piramidal și în această triadă, bine, cu siguranță, din punctul meu de vedere, nu vom fi. Până ce nu vom ieși din acest triunghi, din aceste roluri și până nu vom înțelege că nu avem nevoie de conducători, nu avem nevoie de ce se întâmplă în societate acum, ci ar trebui să ne lăsăm guvernați de legile universale, pentru că inevitabil când faci ceva rău, plătești pentru asta, nu vom ajunge să clădim niciodată o societate la un nivel constructiv, astfel încât să ne fie bine. Aici nu este vorba despre țări, despre graniță, despre naționalitate sau limbă străină vorbită. Aici este vorba despre noi, ca linie de sânge, ca umanitate. Pentru că, așa cum am spus, din punctul meu de vedere, poate mă înșel, nu dețin eu adevărul absolut. Aceste două curente sunt doi copii ai aceluiași tată, în sensul că tot aici în Matrix se vor întâmpla lucrurile și mi-este foarte greu să cred că lucrurile acestea duc către bine. Ba mai mult decât atât, aș putea spune că s-ar putea să se manipuleze situația în așa manieră încât să aibă nevoie de acordul nostru pentru această implementare. Noi suntem în haos acum. Și tot acum ceva timp am spus că din haos se naște o lume nouă, se face o nouă ordine, la nivel general în întreaga lume, pentru că peste tot în acest moment există provocări sau răsturnări de situație. Și este mult mai ușor să te facă pe tine cineva să vrei această schimbare și să o faci cu inima deschisă, decât să se lupte cu tine în mod direct și să nu-ți poată obține acordul, pentru că inevitabil există aceste legi universale peste care nimeni și nimic nu poate trece. Și atunci, ce recomandare am eu în această direcție este să rămâneți calmi și să vă creșteți sau să vă țineți vibrația cât puteți de sus. Frecvențele sunt niște planuri, să spunem așa, de existență, pe care dacă tu urci sau pe care dacă tu le accesezi și ești liniștit și nu te ceri cu nimeni, nu-ți ataci nici familia, nici neamul, nu ești partizan, nu te duci către o alegere când vine vorba despre stânga și despre dreapta, avem mult mai multe șanse să ajungem, să atingem această stare de beatitudine și lumea din care facem noi parte să se schimbe, dar cu adevărat. Pentru că această structură matricială, așa cum este ea acum alterată, nu mai ține, nu se mai autosusține, nu mai poate funcționa în felul în care funcționează. Aș vrea să dau acest vot de încredere noului curent care vine să ne salveze, dar așa cum am spus, nu există salvator. Conceptul acesta de salvator al lui Mesia, al lui Isus, nu are legătură cu omul, cu avatarul, care a fost pentru că a avut un anume tip de misiune aici pe pământ sau cel puțin în spațiul terestru. Conștiința cristică este în fiecare dintre noi și venirea lui Mesia acum înseamnă în mod direct trezirea în conștiința oamenilor care înțeleg cât de puternici sunt și încep să își acceseze fiecare dintre ei prin autocunoaștere, vindecare, iertare și înălțarea în frecvențe sau pe frecvențe înalte, ridicându-și vibrația, ce capacitate au ei de fapt și cine sunt ei de fapt. Sper să fi fost coerentă și voi să mă înțelegeți. În cazul în care aveți dubii și neînțelegeri,
Mă întrebați în comentarii și mai revin cu claritate asupra acestor lucruri în emisiuni ulterioare. Pe de altă parte, conceptul de religie, să știți că este tot unul inventat și tot unul alterat și mă uit cu interes către acel ritual, care fix așa este denumit, al papei, care vrea să deschidă 5 portaluri în noaptea din ajunul Crăciunului și așa mai departe. Unul dintre portaluri, fix așa cred că se și numește, se numește portalul binelui și al răului. Și ce mi-a ridicat mie atât de multe suspiciuni în perioada aceasta a fost fix faptul că acum ceva timp v-am mai explicat cum este cu numărul 11, cel de-al 47-lea președinte, și noi aici în țară am avut puternic această rezonanță a numărului 11, care înseamnă obscuritate și lumină. Aș vrea să cred că ne ia cineva din obscuritate și ne pune în lumină, dar în egală măsură știu că fără bine nu există rău și fără rău nu există bine. Și că aici în Matrix, în matricea asta care este ea construită fix așa cum este, există și binele și răul și că există o linie foarte fină între bine și rău și oricând se poate răsturna situația. Nevoia de schimbare există, ascensiunea se produce, schimbarea se va produce cu sau fără voia noastră. Ideea este cum ținem noi pasul și cum ajungem să fim cei cu suflet la 50+1 versus cei care sunt doar conștiințe, doar, cum să vă spun, ca niște roboți așa care umblă pe stradă și ei doar execută. Pentru că s-ar putea ca voi în perioada ce a trecut să fi intrat într-un conflict fix cu acest gen de personaje care, ce credeți, sunt și ei cetățeni ai unei țări cu drepturi depline ca și voi, ca și noi. Știu că sună de domeniul SF-ului și al zonei acesteia științifico-fantastice, dar așa funcționează lucrurile. Pe de altă parte, avem acele fenomene foarte, foarte bizare din Statele Unite ale Americii, cu dronele și cu acele sfere luminoase care există, pe care le filmează toată lumea, fenomen care s-a răspândit deja în întreaga lume. Am inclusiv eu pe telefon filmat un clip cu așa formațiune de energie pe cer acum 2 seri. Revin la partea cu zona politică. Înainte să se întâmple dezastrul acela și toată vria care a luat amploare foarte puternic, am vorbit despre faptul că suntem sub un efect Fata Morgana și într-o stare de hipnoză din care s-ar putea să ne fie greu să ieșim sau atunci când ieșim să conștientizăm că s-a întâmplat ceva și să nu ne dăm seama de ce am avut un anume fel de abordare sau de ce am ales așa cum am făcut-o deja. Pentru că există magie. Pentru că magicianul are numărul 1. Pentru că în America vedem acel concept de maga, care înseamnă magus, care înseamnă magicianul, iar ei la codul de apelare telefonică internațională au fix așa, 01. Cu acest 0 și 1 se poate scrie un program software, adică un nou program de viață, nu îl au ei întâmplător, pentru că așa se construiește, ca să mă înțelegeți voi exact, orice aplicație, orice program pe calculator și pe telefon. Atunci, pentru că magia de fapt înseamnă știință, pentru că da, am studiat și lucrurile acestea. Magia este practic o știință neînțeleasă, practic o vrăjitoare, un magician, să-i spunem așa, asta face, se folosește de puterea cuvântului, cuvânt care înseamnă sunet, sunet care poate modifica materia și așa mai departe. Acel efect de Fata Morgana se întâmplă cu tehnologie, este magie sau tehnologie, știință care se face și acest amestec așa de magie s-a răspândit peste tot în această lume și a generat egregori. Egregorii despre care v-am vorbit în fila de comunitate, unde am făcut și referire la acel site, pentru ca voi să aveți detaliile foarte clar despre definiția unui egregor. Având în vedere că există niște egregori acum creați, lupta acolo se dă pe aceste niveluri mai subtile, mai fine, nu în mod direct, în văzul nostru al tuturor, pentru că s-a produs și acel divide et impera, adică separarea. Altfel nu se poate crea o disonanță la nivel cognitiv
și disonanța ca și concept se află sub numărul 13. Sub numărul 13, de altfel, se află și empatia în cartea lui Richard Rudd, Cheile genelor. Și atunci se găsește foarte ușor explicația cum s-au împărțit foarte bine și foarte limpede și foarte clar taberele. Cei empatici, cei mai cu suflet așa s-au dus într-o direcție, ceilalți s-au dus poate într-o altă direcție. Nu înseamnă că alegerile vreuneia dintre tabere au fost greșite. Nu, deloc. Fiecare a făcut exact așa cum i-a spus lui conștiința și am explicat la început cum se abordează aceste lucruri, pentru că ori ai conștiința programată, adică ești pe o vibrație destul de joasă, funcționezi așa la modul 1, 2, 3, fără să-ți dai seama că există și 1,3, 1,5, 1,8 și așa mai departe. Pentru că s-au forțat foarte mult aceste lucruri la nivel de știință, s-a lucrat efectiv sau s-a bușit, s-a stricat ceva în câmpul electromagnetic. Eu vă explic așa, fără termeni științifici, ca să mă înțelegeți. Câmpul electromagnetic înseamnă straturile superioare din atmosfera noastră, mezosfera, ionosfera și așa mai departe. Acei orbi de lumină, ei există în planurile atmosferice superioare, pentru că sunt niște formațiuni organice, nu sunt extraterestri. Dar pentru că s-a alterat acolo ceea ce nu trebuia să fie atins, poate a fost atins colateral sau poate a fost făcut intenționat totul, au coborât mai jos decât trebuia și au devenit vizibili pentru noi. Poate fi una dintre teorii. Este o teorie în care eu cred, pentru că nu am auzit-o la nimeni. Nu a vorbit nimeni despre asta, nu cred că sunt nici îngeri, nici extraterestri, nici nimic altceva. Ideea este că sunt denumiți științific plasmoizi și acum ceva timp, mă iertați că mă bufnește râsul, dar de multe ori mă surprinde și pe mine modalitatea în care descarc informațiile. V-am trimis cumva către a studia fenomenul de plasmă dacă vrem să înțelegem lumea din care facem parte. Dronele respective, sigur că sunt echipamente militare, poate să zică oricine orice și asta o vedem prin opoziția care se formează între Pluto și Marte în acest moment prezent. Pluto este învărsător, vărsătorul înseamnă o tehnologie pe care o poate vedea întreaga lume, internet, Wi-Fi, electric, da, electricitate, iar Marte este simbolul armatei. Pluto cu Marte înseamnă o tehnologie cumva ascunsă, dar care nu este nouă pentru că Marte este în retrogradare acum. Ce fac dronele alea pe cer? Probabil că urmăresc aceste formațiuni pentru a le înțelege, pentru că fiind prima dată, cel puțin în ultima 100 de ani, pentru că nu este un fenomen nou. Când ele coboară în straturile inferioare din atmosferă, respectiv sunt vizibile cu ochiul liber și de noi, nu știu ce impact pot avea asupra populației sau ce se poate întâmpla. Cam despre asta este vorba, cât despre ritualul de la Roma, ce pot eu să vă spun? Se face fix înainte de sărbători cu numărul acesta 25 și tot din cartea lui Richard Rudd știu că numărul 25 înseamnă și iubire universală, dar și contractare, adică capacitatea sau, mă rog, abilitatea ta de a-ți da acordul în anumite lucruri. Este un ritual la propriu de magie, putem să-i spunem neagră, pentru că din punctul meu de vedere nici nu știu cum să le spun, cardinalii de acolo sunt niște magicieni, sunt la propriu warloci, vrăjitori, nu știu cum să le spun, fac aceste ritualuri deloc întâmplător sub forma jubileului speranței. Speranța trimite în gol și cumva este un fel de manevră de continuare a adormirii populației. Dacă mă întrebați pe mine, dacă nu mă întrebați pe mine, întrebați pe altcineva și vedeți ce are de spus despre acest lucru. Dar este o practică foarte veche, venită încă din Imperiul Roman. Atenție, nu vorbim despre Italia, nu vorbim despre oamenii dragi sufletului meu, pentru că am foarte mulți prieteni acolo, vorbim despre marile puteri și despre descendenții lui Nimrod aici, încă din vremurile când exista Babilonul și turnul lui Babel și așa mai departe.
Imperiul Roman nu a murit, a căzut doar Roma antică, Imperiul Roman a devenit Vaticanul, iar în perioada Crăciunului acest sacrificiu al porcului, fix pe data de 21 care înseamnă control și vitejie, este un ritual care datează încă din Imperiul Roman. Aceste sărbători au la bază foarte mult păgânism, așa, iar conceptul acesta de Crăciun este mai degrabă preluat de acolo, nu are nicio treabă cu nașterea Domnului sau Domnului Isus, cum o știm noi biblic, pentru că, am explicat deja, conștiința cristică nu are de-a face cu aceste sărbători păgâne, care se numesc foarte emblematic Saturnalia. Voi sunteți liberi să alegeți dacă rezonați sau nu cu asta, dar puteți să și căutați singuri pe internet, pentru că informația este disponibilă pentru toată lumea. Sub aceste idei de jubileu, uite că acest ritual s-a făcut acum 25 de ani sau se face acum o dată la 25 de ani, a mai fost făcut. Sigur că da, doar că pe vremurile acelea conștiințele oamenilor erau foarte adormite, habar nu aveam noi despre ce este vorba. Și înainte se făcea o dată la un secol, prima dată s-a făcut undeva prin anul 1300. Acest număr 13 are legătură și el cu disonanța cognitivă, cum vreți voi să-i spuneți, și cu discordia. Și concluzia am putea spune că este un fel de ritual de manipulare a maselor, de ținut masele sub control. Nu trebuie să fie nimeni de acord cu mine, este fix părerea mea, este ceea ce eu înțeleg și nu înțeleg aceste lucruri doar dintr-un anume punct de vedere, ci este studiu bazat pe ezoterism, ocultism și așa mai departe în spate, care sigur că da, m-a adus aici. Așa cum nu cred nici că acele formațiuni sunt extraterestri sau îngeri, ba mai mult decât atât, am găsit un articol prin Forbes, prin anul 2022 actualizat, care spune că guvernul american are o tehnologie laser prin care poate trimite, poate crea, să spunem așa, în atmosferă acel gen de plasmoizi care ar putea fi folosiți ca o deviere a atenției în caz de conflict aerian, dacă s-ar petrece așa ceva. Cu multă bucurie v-am împărtășit ceea ce simt eu și așa cum simt și cum văd eu, fără niciun fel de gând ca voi să vă panicați, și dacă vă spun eu și dacă nu vă spun eu, lucrurile acestea tot se află. Cel puțin eu o fac cu empatie și într-un mod în care mă gândesc că poate vă este util și de ajutor, mai ales pentru cei care au câmpurile deschise. Și când spun asta, spun că sunteți voi senzitivi, extrasenzoriali, aveți intuiție și așa mai departe, doar că nu știți că aveți sau știți că aveți și ar trebui să începeți să fiți mai atenți la aceste lucruri, pentru că de foarte multe ori acționăm, dar fără să fim convinși că am făcut alegerea cea bună, din mai multe motive. Ori gândurile ne-au fost induse, ori nu avem încredere în intuiția noastră. Intuiția este practic liantul care ne unește pe noi, ca și conștiință de aici, din acest spațiu tridimensional în care trăim, cu mintea superioară, pentru că acesta este, din punctul meu de vedere, conceptul corect al lui Dumnezeu, nu cel biblic, și vom vorbi despre asta în altă emisiune dacă vă doriți aceste lucruri, desigur. Și noi suntem tot ca niște sfere de lumină. Judecata. Revenim la sentimente mai bune, lucrurile sunt mai calme acum. Purificare. Trecem printr-o etapă de purificare, uite, la nivel de mentalitate, pentru că Jupiter este în Gemeni în retrogradare acum și scoate la suprafață informații despre care nu s-a vorbit anterior. Și acest lucru este posibil. 4 este materia și 1 este magicianul, maga. Și 1, ca și cod de apelare la telefonia internațională, aparține Statelor Unite. Magus, magicianul. Cumva de acolo se dă tonul. America, ca și popor, este un amestec, este un popor creat, nu are istoria altor popoare sau altor civilizații. Speranța. Avem semnul
Taurului și în Taur acum este în retrogradare Uranus. Foarte important, pentru că Uranus este guvernatorul Vărsătorului, unde a poposit Pluto pentru 20 de ani de acum înainte. Asta înseamnă că se schimbă ceva la nivel de resurse, ceva la nivel de materie primă, ceva la nivel de sâmbure, ceva la nivel de sămânță, ceva la nivel de origine. Vorbim și despre mâncare, vorbim și despre originea noastră ca și suflete, vorbim și despre lupta pentru resurse, lupta pentru suflete care se întâmplă acum. La nivel individual este o eliberare pentru tine ca om de povară în perioada ce urmează, niște vești care te ajută, uite, îți aduc prosperitate, o perioadă care te încântă. Începând cu 23 decembrie, te vei relaxa, vei simți că meriți să sărbătorești, că ești mai bine, ai ce pune pe masă, lucrurile se liniștesc puțin, vom dezvolta ca și colectiv, dar fiecare trebuie să facă ceva pentru sine și să înceapă să lucreze la acest aspect. Relații, plan material și emoțional. Uite ce interesant, ca să mă înțelegeți cum funcționează energia. Mă uitam acum la Narcisă, nu puteam să-mi iau ochii de la ea. Narcisa pentru mine, când văd o narcisă, mă gândesc la acel desen animat Sandy Bell, unde ei îi plăceau în mod deosebit narcisele într-un anume context. Sandy Bell nu avea mamă, avea doar tată. Vedeți, acest concept al credinței, mă bazez foarte mult pe tata, care tata este și tată și mamă, dar cumva mă crește exigent, așa, ca la armată, foarte masculin, nu am parte și de atingerea maternă. Exact ce se întâmplă și în lumea noastră. Noi trăim într-o societate masculină în care ne rugăm la un tată atot creator. Păi și mama unde este? Mama personajului Sandy Bell murise și ea avea un cățel pe nume Tambur, parcă. Tambur, sunet, tamburină. Deci undeva există o lipsă a energiei feminine și ăsta este răspunsul pentru catastrofa din zilele noastre. Tatăl care îți asigură un trai confortabil aici, în sensul că vii, te naști, mănânci, dormi, lucrezi, etc., etc. Dar săgetătorul înseamnă să înveți că poți mai mult, că ești mai mult, că poți accesa cunoaștere, că poți fi diferit, că nu ești doar om în carne și oase. La nivel de relații avem nebunul, îndrăgostiții și pajul de spade, o nouă mentalitate, o discuție, un nou început, o veste care pornește ceva, se deschide o nouă posibilitate pe relații. Și dacă ești singur, uite, poți cunoaște pe cineva, ai acest număr 6. Este vorba despre armonia interioară, despre a fi bine tu cu tine însuți sau însăți și atunci poți genera acea undă, acea vibrație pentru a-ți întâlni partenerul potrivit. Cei care aveți relații deja, sunt foarte multe planuri, este o perioadă plină de entuziasm, este o perioadă bună pentru ca voi să aveți pace, liniște și armonie în casă. Altora dintre voi vă vin niște idei, aveți de luat niște hotărâri, niște alegeri. Ce avem aici? 9 de cupe, uite. Pentru îndeplinirea unor dorințe, pentru a obține ceva ce vă doriți voi din tot sufletul. Este claritate mentală acum, este o etapă în care trebuie să fii conștient de ceea ce se întâmplă în jurul tău. Avem regele de spade, foarte multă comunicare care trebuie să fie rațională și logică. Uite, ce interesant, rege de spade are aici niște fluturi, chiar și pe tronul său are fluturi și aici avem pasărea care este un simbol al scorpionului. Transformare, vedeți, transformare pe stânga, transformare pe dreapta, dar există un organizator aici. Trebuie să vedem ce se întâmplă sus, cum ne aliniem mintea cu sufletul.
Este o perioadă în care și mintea și sufletul tău se pot alinia pentru a te duce pe tine către această armonie. Îndrăgostiții la bază și arcană vorbesc despre energia feminină și energia masculină care sunt echilibrate în corpul nostru, în noi înșine. Asta înseamnă că te poți echilibra, că lucrurile se echilibrează în relația ta, că lucrurile nu-ți vor scăpa de sub control sau că poți gestiona tot ceea ce vine către tine, că printr-o alegere pe care o faci acum, care nu trebuie să fie neapărat urmată de o acțiune, ci pur și simplu te hotărăști tu cu tine să faci ceva anume, te îndrepți către abundență, către prosperitate, către o stare mai bună. Și justiția. Se întâmplă lucruri bune în zona de relații, poate unii dintre voi vă gândiți la o separare, poate alții dintre voi vă gândiți la cei de care v-ați separat și aveți această încredere sau speranță că mai poate fi făcut ceva, mai degrabă încredere. Dacă chiar vreți să aflați niște vești, trebuie să vă aliniați cu acel potențial care există. Există întotdeauna și potențialul de împăcare. Dacă nu vă împăcați, înseamnă că nu credeți. Voi sau partenerii voștri, foștii voștri parteneri, pentru că sunt două realități care trebuie să se întrepătrundă. Este ca într-un Y, trebuie să ajungeți într-un numitor comun. Dorințele voastre cu dorințele cuiva, în funcție de vibrația voastră, să se întâlnească într-un punct comun. Și aici lucrurile par să fie cel puțin liniștite în perioada ce urmează. Poate fi fiecare pe calea lui, dar putem discuta, putem începe să negociem niște lucruri. Avem și numărul 11 al justiției, din nou întuneric sau lumină, pot fi ambele posibilități. Da ori ba, ne poate merge bine sau lucrurile pot rămâne ca și până acum. Ideea este că aveți un mare atu aici, un as în mânecă, asul de spade. Claritate foarte multă. Adevărul, iese la suprafață un adevăr. O persoană de foc, berbec, leu, săgetător. Ori ești tu, ori cel drag ție, ori este vorba despre arhetipurile acestea îmbrăcate de aceste semne. Berbecul a fi, leul a iubi și săgetătorul a cunoaște. Cine sunt, pe cine iubesc, pe cine pot cunoaște. Poți cunoaște pe cineva care să-ți devină partener de viață, cine sunt eu, ce iubesc, mă mai regăsesc în această relație sau nu, sau mă conving că sunt lângă omul potrivit pentru mine acum. Este o perioadă destul de incitantă, este o perioadă în care îți faci planuri, în care ești așa vizionar sau ți se dă această ocazie. De cine? De tine și de întregul colectiv care asta vrea, să fie mai bine, pentru că și tu ești legat la acest câmp de energie. Poți să calmezi pe cineva, poți să dezamorsezi un conflict. Și castelul, din nou simbolul săgetătorului și din nou simbolul numărului 6. Recunoaștere, opoziție. Cineva îți face niște complimente sau recunoaște ori ceea ce simte pentru tine, ori recunoaște că ți-a greșit, ori este vorba despre o provocare mai veche care se rezolvă acum. Puterea ta de a scoate din viața ta durerea și de a o lua de la început. Ai potențial nelimitat. Nu infinit, căci infinitul este finit, de fapt, infinit. Foarte bună energia pe zona de relații pentru săptămâna ce urmează. Tu singur, capacitatea ta interioară, ai posibilitatea să rezolvi niște lucruri care au legătură cu casa ta, chiar și cu copiii tăi. Mergeți la niște evenimente sau vă faceți niște planuri de viitor care sunt sustenabile sau ar trebui să aveți niște discuții foarte serioase în familie. Ce frumos! Pe zona planului material, 10 de monede, am avut chiar și eu un șoc. 9 de cupe și 10 de cupe. Bani, cadouri, voie bună, cel puțin pentru moment te gândești la ce ai. Prețuiești ce ai, ești mulțumit cu ce ai sau primești din jurul tău ceea ce nu te aștepți. Vei vedea gesturi de bunătate, gesturi de iubire din partea celorlalți. Ești înconjurat de armonie și de iubire. Ori poate primești zilele astea vreo ofertă de muncă sau planurile pe care le faci tu împreună cu familia ta te încântă atât de mult și vă merg lucrurile, vă ies toate, pentru că totul este interconectat, se așează lucrurile în așa fel încât, uite, tu să fii maxim de mulțumit. Ce energie bună!
Faci un bilanț, închizi anul cu bine, în liniște, în familie, călătorești undeva, încasezi niște bani. Ia uite, din nou justiția, în relațiile tale. Este fix ca în următoarea idee. Nu am nimic de împărțit cu nimeni, sunt liniștit, îmi văd de viața mea și sunt bine în viața pe care o am. Sau așa ar trebui să fie cel puțin pe acest potențial să te regăsești acum. Legea este de partea ta, este o lege divină aici care te apără, este vorba despre chestiuni legale, este vorba despre niște bani, despre niște lucruri corecte care ți se întâmplă după un întreg an de muncă. Iar la nivel emoțional, uite ce frumos! Orice s-ar întâmpla, chiar dacă este conform așteptărilor tale sau nu, vei fi mulțumit. Închei această perioadă până în sărbători cu bine. Zilele ce vor urma îți aduc liniște. Unora dintre voi va duce perioada ce urmează liniște. Altora dintre voi o deplasare. Altora dintre voi o surpriză despre care nu știți. Altora dintre voi vindecare. Vreau să fiu bine, să mă vindec. La orice nivel. Și uite că se poate întâmpla acest lucru. Ai deja oportunitatea să faci aceste lucruri, aștepți un rezultat și rezultatul este unul potrivit. Nu te aștepta la ceva care să producă un dezechilibru, să fie ceva de genul agonie sau extaz, dar se întâmplă în perioada ce urmează lucrurile în așa fel încât tu să fii bine și în echilibru. 6 este un număr al echilibrului. Poți cunoaște și pe cineva, poți și să te împaci cu cineva, poți să ai și parte de un eveniment, de o situație pe care ți-ai dorit-o foarte mult timp, pentru că ea se întâmplă, urmează să sărbătorești ceva foarte bun pentru tine. Mă scuzați, dar greu cu vocea. Nebunul, uite nebunul. O șansă să o iei de la început, o șansă să-ți revii. Încrederea ta se transformă ceva în tine. Urmează o perioadă bună pentru tine și pentru noi toți. Dacă noi toți suntem uniți, dacă noi toți ne-am trezit în conștiință deodată și toți oamenii sau marea majoritate a oamenilor ar înțelege profunzimea vieții și ar fi mai înțelepți și ar vibra mai mult pe frecvențe înalte, sigur că nu ar mai exista nicio provocare dintre cele pe care noi le avem în acest moment, pentru că nu se poate, așa sunt legile acestea ale Universului. O nouă iubire, o împăcare, o remediere, o negociere, un lucru bun, un eveniment frumos, ceva extraordinar de bun. Și nu pentru că exagerez eu, vedeți și voi cărțile, este ceva foarte bun. Și aici avem simbolul vărsătorului, umanitatea, generozitatea, noblețea, echilibrul, viață liniștită, comunicare, compasiune, lipsă de egoism, altruism, aș putea spune, ajutor din partea celorlalți, încredere în umanitate. Și aici avem casa a noua care vine cu spațiu, precum avem acum discuțiile cu orbii de lumină, cu plasmoizii și cu dronele, cu apele sau cu umanitatea, cu spațiul geopolitic. Tare mă gândesc că ceva s-a pus în mișcare și că va fi nevoie de noi să fim foarte înțelepți. În tot cazul, în fața oricărei provocări, oamenii vor fi solidari, cei cu suflet. Vor fi acolo unul pentru celălalt, indiferent de limba străină vorbită, indiferent de neamul din care vii, indiferent de tribul din care te tragi, indiferent de naționalitate și așa mai departe, pentru că se vor uni la nivel de suflete și sufletul nu are naționalitate. Sufletul sau identitatea pe care crezi tu că o ai aici nu are nicio legătură cu spațiul acesta energetic. Se întâmplă și ceva bun pentru tine, ești ajutat, primești niște cadouri, te vei simți bine. Vei avea o perioadă de liniște, de calm, de iubire, o stare de beatitudine, o stare interioară care te ajută să te regenerezi.
Pe de o parte, ne pregătim pentru o nouă etapă. Acesta este ulciorul cunoașterii și, așa cum am spus, apare și memorie. Avem în noi memoria ancestrală. Noi am mai trecut prin aceste cicluri de viață și știm cum să ieșim din provocări. Să vedem ce ne spun și talismanele. O călătorie pe care o faci, dar uite, este și Alice în țara minunilor, o trezire spirituală și aici vorbim despre iubirea aceasta universală, despre înțelegerea lumii la un nivel mai profund. Mercur însăgetător acum te ajută să te vindești, te ajută să treci peste boală, te pune în mișcare, se pune în mișcare ceva în organismul tău la nivel de regenerare celulară și te poți simți mai bine pe parcursul zilelor ce vor urma. De asemenea, putem interpreta și după cum urmează, o conversație care devine mai dulce. Justiția lucrează, uite, prosperitatea, eliberarea de durere poate fi aici. Și taurul, resurse, bogăție, prosperitate, uite, peștele, abundență și bani. Un bilanț de care ești mulțumit. O călătorie. Poate fi și un demers nou pe care îl începi sau ai o concluzie, ai o soluție la ceva anume. ADN-ul nostru. Uite, ne putem modifica codurile ADN-ului nostru, ne putem repara singuri. În noi este mult mai multă cunoaștere, știm prea puține despre ADN-ul nostru. Și aici avem o cizmă, cadouri pentru perioada ce urmează. Și eu sărbătoresc perioada ce urmează, deși știu că ea nu a fost așa făcută, o sărbătorim pentru că dacă este rost de bucurie, de ce să spunem nu? Doar că sunt vigilentă și sunt atentă la ceea ce simt, la ceea ce spun și informații permit să vină către mine. Noi ca umanitate avem acum o mare șansă. S-au deschis drumurile, să vedem cu adevărat lumina, uite, farul, luceafărul, să vedem cu adevărat adevărul. Cu cât mai mulți, cu atât mai bine. Unde-s mulți, puterea crește. O întâlnire pentru care te pregătești sau ți se pregătește o surpriză, care poate fi o vizită din partea unei persoane iubite, niște vești pe care le aștepți sau o concluzie pe care o tragi tu singur, ceva bun care se întâmplă pentru tine și te ajută, te face fericit. Inițialele sunt următoarele: P, Q, W, J și Z. Vine în vizită cineva mai mic de vârstă ca tine sau cineva care arată foarte tânăr în pofida vârstei pe care o are. Se șterge cu buretele ceva. Cineva sau ceva se vrea șters cu buretele sau cineva vrea să șteargă cu buretele ceva sau tu spui gata, rămâne în urmă, ce a fost a fost, hai să vedem ce facem de acum. Jazz, vibrație înaltă. Îți place ce se întâmplă acum? Schimbă frecvența. Muzică bună. Unii dintre voi parcă plângeți de bucurie. Aveți o bucurie imensă sufletească. Liniște în casele voastre, să știți. Este liniște. Este și perioada de așa natură, să fim un pic mai liniștiți. Acum, să știți că viitorul acesta nescris este foarte, foarte imprevizibil. Putere, power. Power. Ai putere să ieși din strânsoarea unei gheare invizibile, să ieși, să te eliberezi dintr-o situație care îți displace, care te-a supărat, care te-a necăjit. Amintiri. Este ceva în legătură cu amintirile tale sau poți să înțelegi acum ceva care are legătură cu trecutul tău, cu strămoșii tăi, sau să înțelegi că tot ceea ce se întâmplă s-a mai întâmplat și să nu te sperii. Să fii puternic pentru că nu trăiești degeaba aici. Dă-ți un pic mai mult credit decât o faci deja. Ne reauzim în curând. Vă mulțumesc tare mult. Să fiți bine, sănătoși și iubiți și mea culpa dacă v-ați speriat. Nu ăsta este scopul. Scopul este să răspândesc informația așa cum o știu eu. Sigur că da, pentru cei care rezonează cu ea și pentru cei care vor și își doresc să audă și să afle. De asemenea,
Vă îndrum cu mare drag pe fiecare dintre voi să căutați și să cercetați informații și niciodată să nu luați de bun 100% ce auziți de la alții. Vedeți că există oameni extrem de periculoși care livrează informația ca și când ar deține adevărul absolut și se poziționează așa într-un rol de învățător, conștient sau inconștient, și sunt foarte periculoși pentru că nu vă mai lasă vouă spațiu de autocunoaștere și de a vă dezvolta personal. Eu doar împărtășesc ce știu și nu spun că știu bine sau cel mai bine. Dacă aș fi știut totul, nu aș mai fi trăit astăzi. Așa se explică și ceea ce am vrut să vă spun anterior. Nu acuz pe nimeni, vă spun doar că este periculos să iei de bun ceva ce auzi de la cineva. Pentru că suntem diferiți, pentru că marea majoritate a oamenilor trăiesc în percepție și nu au perspectivă. Indiferent câte informații senzaționale, pentru că omul este ahtiat, este nebunit după senzațional, ai auzit de la unul sau de la altul, fă propria ta muncă de cercetare, încearcă tu și tu să descoperi aceste lucruri pentru că poți. Pentru că și tu poți. Nu este nimeni mai presus ca nimeni altcineva, dar sigur că există și anumite personalități, dar pe alea nu le vei găsi nici pe YouTube, nici pe Instagram, nici pe unde mai există aceste lucruri. Vei găsi doar niște oameni care încearcă să spună ceva, dar trebuie să fii și atent la cine ce spune. Mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți zile bune, liniștite, să fiți sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!